Hai, salut mă băi, și bine v-am găsit la încă un episod după pe Sky Factory. În acest episod o să automatizăm puțin copacei gen de resurse, pentru că cât am stat eu pe aici și am făcut 12 blocuri de iron și noi azi o să facem bonsai acesta și după aia cu hopper. Am pus la prăjit să fac niște piatră de asta. Bric, bric. Așa. Mai am câteva pe aici. Așa, hai să facem din toate 41. Cred că am făcut prea multe, n-are nimic. Bun. Hai să îi bag. Uite așa. Bun. Ține 3 hopări acum. Pot să fac și așa. Doar două. Nu-mi place așa. Luăm mai multe. Așa. Hopper 21. Ajung momentan 23 de bucăți. Și prima dată vreau să fac mulci. Trebuie să fac acesta și trebuie cu cocobințuri de alea din jungle sapling. Deci luăm o bucată de dirt. Am făcut niște dirt, am făcut și niște gres, pentru că vreau să fac și platformă în acest episod. Jungle sapling. Așa. Trebuie să iau un chest. Unul doar momentan. Bine, nu o să fac pentru toate. Hai să-l pun aici. Bum. Și acum o să crească pământul ăsta, o să fie mult mai bun. Cresc 142% drop. Deci, da. După cum vedeți, crește 50%. Așa. O să fac și imediat copacul. Acela 85 și s-a tăiat. Vedeți? Bum. Stai singur. Deci automat momentan. Facem două bucăți din acestea. Nouă ne mai trebuie dirt. Deci o să fac puțin puțin mai mult dirt. Hai să-l pun așa. Deci asta așa. Nu, iron sau nu știu ce să pun acum. Hai să pun niște dirt momentan. Unde am pus toți băieții. Nu, este aici. 1, 2. Trebuie foarte mult dirt. O să mă automatizez pentru toate, o să mai fac pe undeva pe aici un loc pentru copăcii. Aici am oak. Oak-ul se face într-un sapling de dirt în apă și unde-i crugul ăla? Ops, s-a reușit. Crug. Sper că ne dă un măr. Dacă ne dă un măr e foarte, foarte bine. Și ne-a dat ăsta, o să-l faci. Nu? Nu așa. Nu să facem așa. Venim aici. Și avem. Hai să-l creștem.
Și avem cel de... Nu. Avem samplingul de mere. Asta înseamnă că putem să facem și iron sapling. Hai să mai iau câteva... Mi-a dat. Hai măcar încă unul. Încă unul. Să avem de rezervă, gata. Hai să-l bag în chest. Bun, hai să fac și iron sapling-ul. Iron sapling. Așa, acacia ne trebuie. În apă. Bun. Ne-am mai dat unul. Avem acacia. Hai încă unul. Să avem și unul de rezervă. Că o să ne mai trebuiască. Cu asta venim aici. Punem. Bun. După cum vedeți, merge. Funcționează. O să fac eu pentru toți copăceii sau majoritatea care o să-mi trebuiască. Că nu o să-mi trebuiască toți. Știți? Și de-aia. De exemplu, pentru asta o să fac. Hai să mai fac niște brown mulch de la. Așa. Bun. De hai să fac de aici. Bun. Punem așa. Hai să mai fac încă una ca să fie scap de toate cocobinsurile. Bun. Acum ce stai să pun și cel de iron. Bun. Așa, așa. Stai să fac rost de el. Bun. Așa. Acum aș vrea să fac ferma de... Nu ferma, platforma de Cred că acolo o să pun și animalele. Și cred că o să fac aici. De aici. Deci tu pleci tu, la fel te dai 2-3 blocuri mai aici. Hai să dormim. Să vedem de cât timp filmăm. Filmăm de 8 minute. Bun. Aici de câte? 1, 2, 3, 4. 4 scări, nu? Bun. Tot din stone bricks de astea o să fac. Unde le-am pus? Aici. Asta este centru. 1, 2, 3, 4. Bun. Da. Hai să fac măcar și forma. Ops, nu. Chiar nu vreau să-l pierd. Am pierdut. Nu, trebuia. Știți ceva? Hai că revin. O să-l dau pe repede înainte. Și o să fac eu platforma. O să fie foarte rapid. Cred că momentul o să dureze pentru voi de vizualizat. Deci hai că revenim, da? Bun.
Așa, am revenit. Cam atât, că n-am mai avut dirt. Ajunge momentan, o să se extindă. Bun. Hai să luăm astea. Hai să vedem cât dirt am făcut momentan. Așa, așa. Hai să vedem cât dirt mai iese. Oricum o să completez eu toată platforma cu pământ. Hai să pun și bucățile acestea. Așa. Azi vreau să fac și magazinul acela. Așa. Poate o să se spawneze și niște văcuțe. Cine știe. Înainte, hai să luăm niște pon. Aici le avem deja în inventar. Da. Nu trebuie să mai mă întorc neapărat. Dacă putem să facem și magazinul. Avem culoarea roșie. Primele semințe. Hai să ne spar câteva. Să vreau să fac și live-uri, dar când o să am mai mult timp liber. Acum filmez înainte de muncă. Unde este asta? Pânză sau bucată? Nu este aici. Aici. Bun. Chiar doar două bucate avem nevoie. Așa. Așa. Scriem market. L-avem. Și acesta o să-l punem. Unde o să-l punem? Îl pun aici pe mijloc. Salut! Bun, și de aici ne cumpărăm cactus, dar ne trebuie... Bun, nu e nicio problemă. Cum vedeți, de aici ne luăm semințe, seplinguri, flori, mâncare. Bun, avem și acest magazin. Hai să fac o găleată de fier. Mai am fier? Nu cred că mai am fier. Da, nu faci nimic. Aici să fac astea. Hai să vedem cât fier avem. Hai să-l fac aici. Iron. Amber. 8 bucăți. Bun. Decent. Lăsăm să prăjească. Și ferma o să fac aici. O să văd cum fac dedesubt sau de aici dedesubt. Ca să fie frumos, să nu le... Momentan îmi place ce am făcut până acum. Hai să fac și niște scări. Trebuie să-mi iau niște... Oh. Nu găsesc. Bun, hai să luăm pietrele acestea. Mă gândeam că am pus doar în unul. Bun, ne trebuie 3 bucăți. Una. Bun. Facem niște scări. Am greșit. Așa. M-am gândit să fac ceva cu dirt sau ceva gen... Op, nu de aici o să cădem. Să pară că aici e... Cum le zice... numai dirt, gen de animale, dar n-am avut inspirație. Și cred că atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, să
să lăsați un comentariu. Eu o să mai fac pe aici. Eu am fost Robert. Eki Robitsu. Și ne vedem data viitoare. Zi bună vă doresc. Salut!